anunțurile momentan. Dacă aveți o Biblie, vă rog să deschideți împreună cu mine în epistola către Evrei, capitolul 11. You know, again, chapter 11 is this amazing chapter of faith. Capitolul 11 este acel capitol extraordinar care este dedicat credinței. Last week we looked at the introduction as far as how the author defines biblical faith. Dar săptămâna trecută am văzut introducerea în această carte și cum autorul acestei cărți definește credința. Credința biblică, bineînțeles. And the first example of a life of faith he chooses is Abel. Și primul exemplu de o viață trăită prin credință care îl alege autorul cărții este Abel. Now, of all the examples that he could have chose, why would he choose Abel? Din toate exemplele posibile din Biblie care autorul le-ar fi putut alege, de ce a ales el pe Abel? There's not much said about Abel. I mean, he has a very, as far as scripture-wise, very short history. Din punct de vedere scriptural, nu sunt prea multe scrise despre Abel, are o istorie foarte scurtă. Couple verses. Câteva versete doar. And then Jesus talks about him, and this author in Hebrews mentions him. Dar avem locații în Biblie în care Isus vorbește despre el și acum autorul acestei cărți vorbește despre Abel. But of all the places to begin, the author begins with this man. Dar din toate locațiile biblice și evenimentele biblice și personaje biblice cu care ar fi putut începe autorul, el a ales să înceapă cu acest om, cu Abel. It's not a coincidence. Nu este o coincidență. Because the author chooses his example of Abel because Abel's example deals with how we worship. Autorul alege acest exemplu nu la întâmplare, ci îl alege datorită faptului că Abel este un exemplu de închinare. So someone would ask the question, it's like, well, why is that so important? Și cineva poate ar pune întrebarea, de ce este asta așa de important? Because worship changes the worshipper into the image of the one who is worshipped. Lauda față de Dumnezeu sau lauda în sine îl schimbă pe lăudător în imaginea persoanei care îi se închină, pe care o laudă. To take that and simplify it, it says you become like what you worship. Să luăm astea și să le simplificăm, practic spune că devii ca și ceea la ce te închini. The psalmist in Psalms 115, he says this. He says their idols are, and this is in verses 4 through 8, Psalms 115. He says their idols are silver and gold, the work of human hands. They have mouths, but do not speak, eyes, but do not see. They have ears, but do not hear, noses, but do not smell. They have hands, but do not feel, feet, but do not walk. They do not make a sound in their throat. Those who make them become like them, and so do all who trust in them. În Psalmul 115, din versetul 4 începând, ne spune așa: idolii lor sunt argint și aur, făcuți de mâini omenești. Au gură, dar nu vorbesc. Au ochi, dar nu văd. Au urechi, dar n-aud. Au nas, dar nu miroase. Au mâini, dar nu pipăie. Picioare, dar nu merg. Nu scot niciun sunet din gâtlejul lor. What verse? Verse 8. Că ei sunt cei ce fac, toți cei ce se încred în ei. Ca ei sunt cei ce fac, toți cei ce se încred în ei. What that means is this. Ce vrea să însemne acest verset? Sau această secțiune? A person will never exceed their view of who God is. O persoană niciodată nu va întrece, nu va fi mai mare decât felul în care își privesc Dumnezeul lor. You see, worship at its most simplistic level is humbling yourself before one who is better. Închinarea la un nivel simplificat înseamnă umilirea sau smerirea față de o persoană care este mai mare, care este mai bună decât tine. And the author begins with how we worship. Autorul începe în felul acesta, prin a ne spune cum trebuie să ne închinăm sau prin a ne arăta un exemplu de închinare. Now, don't misunderstand. He's not talking about methodology of worship like, oh, well, we used a piano today and last week we used a guitar. Să nu vă gândiți că aici vorbește de metodologie
metodologie, în sensul că data trecută am folosit piano, acum folosim chitara, sau biserica respectivă se roagă în felul acesta și cântă în alt fel. Those are styles of worship. Acestea sunt doar stiluri de laudă și închinare. And styles change. Și aceste stiluri se schimbă odată cu trecerea timpului. I mean, for those of you that have been around for a little while, you know, music, especially here in Romania, worship music has changed in the last 50 years. Pentru aceia care sunteți de ceva vreme, să zic, umblați cu Domnul, ați observat că muzica în România, muzica creștină din biserici s-a schimbat și a schimbat stilul în ultimii câțiva ani. It's different. Este diferită. Doesn't mean that it's wrong. Nu înseamnă că e greșit să fie așa cum este acum. It's just different. Pur și simplu este diferită. And so he's not talking about style. Așa că autorul aici nu ne vorbește despre un stil de închinare. And he's not talking, he doesn't take worship and he's not reducing it down to singing. Many times when you talk to someone, in fact, if I was to ask any of you here, how was worship this morning? Many of you say, oh, the songs were great, or I didn't like that song. Și acest autor nu reduce lauda și închinarea doar la cântat. Poate pe unii dintre voi, dacă v-aș întreba cum a fost programul de laudă în dimineața aceasta, ne-ați răspunde, melodiile aia respective mi-a plăcut, dar a fost o melodie sau două care nu prea mi-a plăcut. I was talking to my mom last night and I was asking about their church because their pastors had some health issues. And I said, well, how was worship? You know, and she responds, she goes, oh, the music is always good. Și povesteam aseară pe internet cu mama mea despre biserică. Păstorul de la biserica lor are ceva probleme de sănătate și am întrebat cum a fost programul de laudă la voi. Și zicea, cântările tot timpul sunt minunate. And while that is a part of worship, deși asta este practic o parte a închinării, don't make the mistake of thinking that that is all that worship is. să nu faceți greșeala vreodată să credeți că asta este tot ceea ce reprezintă închinarea. You see, the how that the author is getting at is not methodologies, it's not style, it's not, because you know what? Styles of music change, they come and they go, and they come back, and you know, that's not what he's talking about here. Ceea ce vrea să ne arate aici, să ne explice autorul, nu este o metodologie sau un stil de închinare, fiindcă aceste stiluri și metodologii vin și pleacă. The how that he's talking about deals with the heart. Felul de închinare despre care ne vorbește autorul are de a face cu inima noastră. You see, he begins it by saying this. In verse 4 he says, by faith Abel offered to God a more acceptable sacrifice than Cain, through which he was commended as righteous, God commending him by accepting his gifts, and through faith, though he died, he still speaks. Autorul începe așa din versetul 4. Prin credință a adus Abel lui Dumnezeu o jertfă mai bună decât Cain. Prin ea a căpătat el mărturia că este neprihănit, căci Dumnezeu a primit darurile lui și prin ea vorbește el încă, măcar că este mort. And so the author of Hebrews does this. He's giving us a commentary looking back on a few verses about Cain versus his brother, or excuse me, Abel versus his brother Cain. Și autorul practic face aici un comentariu despre o bucățică de verset din Vechiul Testament în care ne arată că jertfa lui Abel sau Abel prin jertfa lui a fost acceptat în fața lui Dumnezeu și a fost considerat neprihănit. And what he says is this, he says, by faith, și ce ne spune aici, autorul zice, prin credință, Abel offered to God a more acceptable sacrifice. Prin credință a adus Abel lui Dumnezeu o jertfă mai bună decât Cain. Now, Abel was worshiping in faith. Abel se închina lui Dumnezeu în credință. And from last week we know that faith is simply trusting God. Și de data trecută, probabil nu mai ține minte că credința este practic o încredere în Dumnezeu. And if you remember from last week, dacă țineți minte de data trecută, every one of us make faith decisions every day. Fiecare dintre noi zilnic luăm anumite decizii bazate pe credință.
we make faith decisions on our finances, we make faith decisions on our sexuality, we make faith decisions on our time, we make faith decisions on our business, our relationships, and our heart. All of it we make faith decisions on every day. Noi luăm decizii în credință cu absolut toate lucrurile, cu situația noastră financiară, cu sexualitatea noastră, cu, știu eu, afacerea noastră, cu absolut tot ce am face noi, orice decizie am luat în fiecare zi, noi luăm o decizie pe bază de credință. And our lives are to be lived by faith, not by Și sight. viața noastră trebuie trăită după credință, nu după vedere. And according to Hebrews 11:6, it says that without faith we cannot please God. Și în concordanță cu Evrei 11:6 ne zice că fără credință este cu neputință să fim plăcuți lui Dumnezeu. And so when I make decisions to trust God in these areas of my life, I'm pleasing Him. And when I make decisions not to trust God in certain areas of my life, that means that I'm not pleasing to Him. It's not what He has Așa for că me. atunci când eu iau decizia să mă încred în Dumnezeu cu anumite lucruri din viața mea, atunci prin asta eu îi fac pe placul lui Dumnezeu. Dar când aleg ca să nu mă încred în Dumnezeu și să încerc să rezolv eu, prin puterile mele, anumite lucruri, atunci eu nu-i mai fac pe placul lui Dumnezeu. You see, God wants us to live holy lives. Dumnezeu vrea ca noi să trăim vieți sfinte. Now part of that is holy is being separated unto God. It doesn't mean perfect lives. Sfânt nu înseamnă perfect, sfânt înseamnă separat, separat pentru Dumnezeu, pus deoparte pentru Dumnezeu. But the idea also behind that word is that we're to be wholesome. We're to be all one. We're not to have these compartments of, well, I trust God here, but I don't trust God here, and I trust God here, but I don't trust Him here. It's to be all one thing. Dar în același timp, acest cuvânt sfânt mai are și înțelesul de a fi întregiți, de a fi întregi, să nu fim separați tot așa câte o bucățică. Bucățica asta se încrede în Dumnezeu, bucățica asta vrea să facă asta, bucățica asta vrea să facă altceva, vrea să ia altă decizie. And so the question is, well, how does faith and worship fit together? Și atunci întrebarea ar fi, care este legătura dintre credință și închinare? Worship is, like I said earlier, it is fundamental to everything what we do in this life. Închinarea, după cum am spus mai devreme, este un lucru fundamental pentru viața fiecărui creștin. Human beings are designed in their very DNA to be worshipers. That's just the way you're built. Ființele umane au fost construite în așa fel, au fost create în așa fel pentru a fi ființe închinătoare. And if you're not worshiping the true and living God, Așa că dacă nu te închini adevăratului Dumnezeu, you will find something. atunci automat vei găsi un alt lucru căruia să te închini. You will find something to fill that hole or try Tot to fill timpul that o hole. persoană va căuta ceva să încerce să umple acel gol din interiorul său. And worship is fundamental because faith and service grow out of genuine worship. Și închinarea este importantă, este foarte importantă, fiindcă credința și serviciul în slujba lui Dumnezeu provin dintr-o închinare autentică. Meaning this, what you Însemnând worship, asta, you work for. tu tot timpul vei lucra, îți vei da energia și tot ce ai pentru lucrul sau persoana la care te închini. You'll sacrifice for it. Vei face anumite sacrificii pentru acel ceva la care tu te închini. You'll have faith in it. Everything, your whole being is focused on that. Vei avea încredere în acel ceva. Toată ființa ta se va concentra pe acel ceva. Because you become like what you worship. Fiindcă tu devii ca acel ceva la care tu te închini. Now here in verse 4 of Hebrews, the author says this, he says, by faith, Abel offered a more acceptable sacrifice. Aici ne zice în versetul 4, prin credință au dus Abel lui Dumnezeu o jertfă mai bună sau mai acceptabilă lui Dumnezeu. Now a couple things to consider is this, is that Câteva lucruri care trebuie să luăm acum în considerare.
This was before the Levitical law. This wasn't because they had to do it. Asta a fost înainte de legea și de sistemul acela de preoție levitică. Ei nu erau obligați să facă asta. The Levitical law didn't come to Moses. Legea aceea levitică nu a venit decât deodată cu Moise. And this is way before even Abraham, obviously. Și asta a fost și Way before Abraham. Deci a fost și înaintea lui Avram. This wasn't a sin offering because God never requested it. Asta a fost practic înainte de toți acești, să spun așa, eroi ai credinței care îi cunoaștem noi. Ceea ce a făcut Abel nu era o obligație, nu era prin lege. And so when we're looking at this sacrifice, it's something that was completely voluntary on Abel's part, and it was simply out of worship to Așa God. că în momentul în care noi privim această jertfă care a adus-o Abel, a fost o jertfă voluntară și considerată un act de închinare față de Dumnezeu din dragoste. And it was a sacrifice. A fost o jertfă, un sacrificiu. Now when you think of that word sacrifice, what it means is this: it means to give up something valuable in exchange for something more valuable. Când ne gândim la acest cuvânt sacrificiu, asta înseamnă practic să renunți la ceva valoros pentru ceva și mai valoros. And what that means is this, is that when you're looking at your life, what do you sacrifice for? Asta ce înseamnă în viața noastră? Când ne uităm la viața noastră, ce și pentru ce sacrificăm noi? Because what you worship, that's what you'll make sacrifices to. Fiindcă sacrificiile tale vor fi aduse acelui ceva la care tu te închini în viața ta. You see, we're told through the author's commentary on this event in the Old Testament that Abel's sacrifice was more acceptable than Cain's. And in some translations, it would translate it this way. It said that it was a better sacrifice. În Cornilescu ne spune că jertfa lui Abel a fost mai bună sau a fost o jertfă mai bună decât a lui Cain. În alte traduceri zice că a fost o jertfă nespus mai bună decât un sacrificiu nespus mai bun decât a lui Cain. Now, the question always is this: why was Abel's sacrifice more acceptable? Întrebarea este de ce a fost sacrificiul sau jertfa lui Abel mai acceptabil sau mai bun decât a lui Cain? Now, some commentaries have speculated, though, it's because Cain offered only vegetables and Abel offered a blood sacrifice. That's the reason. Unii comentatori biblici ar putea spune, Cain a adus o jertfă din roadele pământului, iar Abel a adus o jertfă de sânge. But see, the problem is that that's merely speculation. It doesn't say that. Problema este că astea sunt doar speculații. În Biblie nu ne spune asta. The only commentary that we do have on it says that the only difference between both of their sacrifices is here in Hebrews 11, and it says, by faith. Singura diferență dintre jertfele celor doi frați ne este scris aici în Evrei 11:4. Prin credință Abel a adus lui Dumnezeu o jertfă mai bună decât Cain. You see, the author points out, he says, there's not a problem with the type of sacrifice. The problem was how it was offered. Practic, autorul ne spune aici că nu era o problemă cu felul de jertfă, cu tipul de sacrificiu, ci modul sau cum a fost oferit lui Dumnezeu. It's not about style. Deci să nu înțelegem greșit, nu stilul în care a fost, nu metodologia folosită de a aduce jertfa înaintea lui Dumnezeu. God is not interested in styles. Pe Dumnezeu nu-L interesează stilurile, metodele. I mean, think about it. God has been God for a very long time, and the style of worship, just in the last 2,000 years, how much has it changed? Gândiți-vă că Dumnezeu este un Dumnezeu veșnic și doar în ultimii 2000 de ani cât de mult
s-a schimbat stilul de laudă și închinare. For those of you that study music, you could tell us probably. Pentru aceia dintre voi care studiați muzică, probabil știți mult mai bine decât restul. It is not like God sits up in heaven and says, you know, I like it the way that Paul the apostle did it better. Nu e ca și cum Dumnezeu ar sta acolo în cer și ar spune, păi să știi că mie îmi place mai mult cum mi se închină apostolul Pavel decât cum se închină restul. He was so good on his shofar. El era atât de bun. Shofar, it's a ram's horn. I had no idea. It's a horn. Okay, like a trumpet. Da. Anyways. Okay, the point is that God doesn't care about styles. Lui Dumnezeu nu-i pasă de stiluri. He doesn't care about how you worship. What he cares about is where your heart is. Lui nu-i pasă felul în care tu te închini, ci îi pasă unde este inima ta atunci când tu îi te închini lui. You see, and that was the difference between Abel and Cain, is that one offered by faith and the other didn't. Asta a fost diferența dintre Cain și Abel. Diferența era că unul a adus această jertfă prin credință, celălalt nu a făcut așa. So how does this apply to us? Cum se aplică asta nouă sau în viața noastră? Turn with me to Genesis chapter 4. Deschideți împreună cu mine în Geneza, capitolul 4, The very beginning of your book. chiar la începutul cărții Bibliei. We'll be looking at verses 2 through 10. Vom citi versetele 2 până la versetul 10. And I'm going to just quickly read through it, and then we're going to start looking at Voi it. citi foarte repede aceste versete, după aia vom studia puțin ce ne spun aceste versete. Verse 2 says, And again she bore his brother Abel. Now Abel was a keeper of sheep, and Cain a worker of the ground. And in the course of time, Cain brought to the Lord an offering of the fruit of the ground. And Abel also brought of the firstborn of his flock and of their fat portions. And the Lord had regard for Abel and his offering, but for Cain and his offering he had no regard. And so Cain was very angry, and his face fell. The Lord said to Cain, Why are you angry? Why is your face fallen? If you do well, will you not be accepted? And if you do not do well, sin is crouching at the door. Its desire is for you, but you must rule over it. Cain spoke to Abel his brother, and when they were in the field, Cain rose up against his brother Abel and killed him. And then the Lord said to Cain, Where's your brother Abel? And he said, I don't know. Am I my brother's keeper? And the Lord said, What have you done? The voice of your brother's blood is crying out to me from the ground. A mai născut și pe fratele său Abel. Abel era cioban, iar Cain era plugar. După o bucată de vreme, Cain a adus Domnului o jertfă de mâncare din roadele pământului. Abel a adus și el o jertfă de mâncare din oile întâi născute ale turmei lui și din grăsimea lor. Domnul a privit cu plăcere spre Abel și spre jertfa lui, dar spre Cain și spre jertfa lui n-a privit cu plăcere. Cain s-a mâniat foarte tare și s-a posomorât fața. Și Domnul a zis lui Cain, pentru ce te-ai mâniat? Pentru ce ți s-a posomorât fața? Nu e așa, dacă faci bine, vei fi bine primit. Dar dacă faci rău, păcatul te pândește la ușă. Dorința lui se ține după tine, dar tu să stăpânești. Însă Cain a zis fratelui său Abel, haidem să ieșim la câmp. Dar pe când erau la câmp, Cain s-a ridicat împotriva fratelui său Abel și l-a omorât. Domnul a zis lui Cain, unde este fratele tău Abel? El a răspuns, nu știu, sunt eu păzitorul fratelui meu? Și Dumnezeu a zis, ce ai făcut? Glasul sângelui fratelui tău strigă din pământ la mine. Okay. What we're going to focus on first is verse 3, and it says this. It says, In the course of time, Cain brought to the Lord an offering of the fruit of the ground. And verse 4 it says, And Abel brought of the firstborn of his flock and of their fat portions. And the Lord had regard for Abel and his offering, and for Cain and his offering he had no regard. Ne vom concentra asupra versetelor 3, 4 și 5. Le spune așa, după o bucată de vreme, Cain a dus Domnului o jertfă de mâncare din roadele pământului. Abel a adus și el o jertfă de mâncare din oile întâi născute ale turmelui și din grăsimea lor. Domnul a privit cu plăcere spre Abel și jertfa lui, dar spre Cain și spre jertfa lui n-a privit cu plăcere. Cain s-a mâniat foarte tare și s-a posomorât fața. Okay. The first thing I want to point out, and it really you need to understand this, is the difference in their offering. Primul lucru care vreau să-l înțelegeți și
vreau să scot în evidență este diferența dintre jertfele acestor doi frați. Because Abel, it says, brought of the firstborn and of the fat portions. Abel zice că a dus dintre primele născute dintre oile sale, din turma lui și din grăsimea lor. Now, firstborn, that's important. Primul născut este foarte important. If you study the Old Testament, what that means is this, is that Abel brought the very first animal of the season, the very first baby that came out, that's the one that he gave as an offering. Practic Abel, dacă ne gândim bine, primul născut dintre oi, primul animal care s-a născut în acea vreme în turmă, primul bebeluș, să spun așa, bebeluș de oaie. Okay? Yeah, exactly. The very first baby that came out, that was the one. Okay? Now, it makes a note here, and that Cain did not do that. Dar vedem aici că Cain nu a făcut același lucru. Okay? It says that Cain actually was the first one to suggest the offering, right? So that's points for him. But it says that he only offered, it says that he didn't offer the first fruits of his harvest. It said that he just offered a fruit of his ground. Cain a fost practic primul care s-a gândit să aducă o jertfă Domnului, să zic aici, spunem bravo lui, dar mai departe ne spune că nu a adus din primele roade ale pământului, ci doar o jertfă de mâncare din roadele pământului. You see, there's a huge difference between someone that would offer their firstborn or even their first fruits of the harvest versus someone that just gives what they have. Este o diferență între cineva care aduce ca jertfă primul născut sau dintre primele roade ale pământului și cineva care pur și simplu la un moment dat aduce ceva din recolta care a făcut-o. You see, offering the firstborn of the first fruits of the harvest, that requires faith. And faith, as we saw, equals trusting God. A aduce jertfă lui Dumnezeu, primul născut sau din primele roade ale pământului, asta înseamnă să ai credință în Dumnezeu. You see, it points out a proper priority. Ne arată prima dată o prioritate aici. See, I've always said this and I still hold to it. If someone really wants to do something, then they will. And if they don't want to do it, then they'll come up with any reason why Am not mai to. spus lucrul acesta și îl spun din nou. Dacă cineva vrea să facă ceva, va face acel lucru. Dacă nu vrea să facă, atunci își va găsi scuze ca să se motiveze de ce nu poate să facă acel lucru. The difference is one is a priority and the other is not. Diferența este că pentru una din persoane acel lucru este o prioritate, pentru cealaltă nu este așa. Now, this is in no way a reflection of any of the guys in here, but this is the example I'm going to use because it's the one that came to my mind. Asta nu are legătură cu nimeni de aici din biserică, pur și simplu mi-a venit exemplul acesta în minte. Guys will work all day long. Bărbații vor munci toată ziua. They'll come home and they'll be exhausted. Vor veni acasă și vor fi foarte obosiți. And yet, if one of their friends calls and says, "Hey, we're playing soccer tonight," it's not tired anymore. You go grab the shoes, starts putting the shoes on. He's like, "Okay, I'm gonna go." Dar dacă unul din prietenii săi îl zice, haide să mergem să jucăm fotbal în seara asta, să zice, hai să mergem să mâncăm orez picant. Honey, I'll be back. Honey, Nu I'll mai be e back. obosit, se duce. Yeah. Honey, I'll be back at 11 o'clock. Cea, dragă, mă întorc la 11 acasă. Now, however, if it is something else that comes up after they get done with work, Dar, totuși, dacă este altceva ce intervine, like, după ce au venit de la servici, "Honey, can you help me clean the floors?" să zic așa, soția, dragă, nu mă ajut să spăl podeaua, să fac puțin curat prin casă. "Can you help me with the dishes?" Poți să mă ajut la spălat vasele. "Can you do something you don't really want to do?" Poți să mă ajut cu ceva ce nu-ți place ție să faci. All of a sudden, that tired exhaustion just hits. Oh, it's like, "I'm so Dintr-o dată, tired. asta sunt de obosit că nu mai pot. It's really, I just need to rest." Hai, sunt epuizat, trebuie neapărat să mă odihnez, nu cred că am energie să mai fac asta.
Energy level is the same. Dar nivelul de energie este la fel. The difference is priority, Diferența este prioritatea. right? And so, faith and worship have to do with proper priority. Credința și închinarea au de-a face cu prioritățile din viața fiecăruia. You see, Abel offered the first fruits. He literally, it was priority. It's like, God, you get the very first one. Abel a That's dus practic primul născut din turma oilor sale. A zis, Doamne, astea sunt primele roade, ți le ofer ție. Second thing is this, Al doilea rând este asta. is that faith and worship has to deal with trusting God. Credința și închinarea trebuie să aibă de-a face cu încrederea în Dumnezeu. You see, a person that would give their first fruits, or they would give the very first animal sacrifice, this was before any of the other animals had had any of their babies. It was before any of the harvest had come in. This is the very beginning of harvest. And you offer the very first thing. Practic, în acest caz, când Abel a oferit primul născut din turma sa de oi, asta era înainte ca celelalte oi să nască, a fost prima dată când, în sezonul respectiv, când o oaie din turma sa a născut, sau dacă ar fi oferit din jertfele pământului prima recoltă care a ieșit. You see, what was happening is this, that you had to trust that God was going to give you more sheep, and you had to trust that God was going to continue to give you a harvest. You didn't know for sure. Prin asta tu trebuia să te încrezi în Dumnezeu, că Dumnezeu îți va da mai multe oi sau îți va da în continuare mai multă recoltă. Tu nu știai dacă vei mai avea alte oi, dacă recolta ta va continua să se dezvolte. You had to trust God to provide Trebuia să the ai rest. încredere în Dumnezeu ca El să poarte de grijă pentru restul ce ai tu nevoie. Because you could have bad weather, Fiindcă poate venea o vreme rea. you could have predators come in, Puteau să vină prădători să atace turma. you could have someone steal from you. Puteai să ai pe cineva care să vină să fure de la tine. You see, this is after sin and death had entered into the world, and so people were pretty much doing what they wanted to do. I mean, this is the first murder. Asta era exact după ce păcatul a intrat în lume și practic oamenii făceau cam ce vreau ei. Era și asta a fost și prima crimă din istorie. And so Abel says, Lord, you get priority, and I'm going to trust you for the rest. Așa că Abel zice, Doamne, Tu ai prioritatea, îți voi da primele roade ție și voi avea încredere că Tu vei purta de grijă pentru restul. And then thirdly, faith goes against our natural way of thinking. În al treilea rând, credința este ceva contrar modului nostru natural de a gândi. We want to be secure. Our desire as human beings is that we want to be, excuse the phrase, we want to be fat, we want to be happy, and we don't want any problems. Noi ca oameni vrem tot timpul să ne simțim în siguranță și scuzați-mă că folosesc expresia asta, noi vrem să fim grași, fericiți și să nu avem nicio grijă. You know, and it's easier to wait and just say, you know what? I'm just going to wait to see how many sheep are born. Era mai ușor să spun așa pentru Abel, sau în general este mai ușor să zic mai bine aștept să văd cât de mult se vor înmulți oile mele și pe urmă voi aduce, dacă s-au înmulțit destul de mult, atunci voi aduce o jertfă Domnului. I'm going to wait to see how much of a harvest I get. Sau voi aștepta să văd cât de mare va fi recolta mea, poate nu o să fie o recoltă bogată și atunci nu pot să-i dau eu lui Dumnezeu. That's our natural inclination, because we want to be secure, we want to be safe. We're just like, well, I'm just going to wait a little bit, see Asta how it este goes. înclinația noastră naturală. Zice, voi mai aștepta puțin să văd cam cum se dezvoltă lucrurile. And yet that doesn't require faith. Dar totuși aici nu mai este nevoie de credință. You see, and faith says, you know what? Everybody will think you're crazy. Dar credința spune în felul acesta, toată lumea va zice că ești nebun. You see, but it's like, okay, Lord, you know what?
I am going to make you a priority. Dar tu I am zici, going to trust tu you. zici, Doamne, eu vreau să mă încred în Tine, eu mă voi încrede în Tine, Te voi face pe Tine prioritate. And I am going to go against, I want you to be my security. Și vreau ca Tu să fii siguranța mea. Faith and worship points me to proper priorities, teaches me to trust the Lord, and helps me to put my security in the Lord. Credința și închinarea mă ajută pe mine să îmi stabilesc adevăratele priorități și mă ajută să îmi întăresc încrederea mea în Dumnezeu. It forces us out of that area of being comfortable, which we like so much. Credința ne forțează pe noi să ieșim din acea zonă de confort care ne place nouă atât de mult. You see, think about it. Gândiți-vă puțin. It's like, well, many of us, we look at it this way. It's like, well, I don't have sheep. I have a rabbit. Does God want me to offer a rabbit for sacrifice? It doesn't really, it's like, well, how does this apply? A hamster. Mulți dintre noi ne gândim, păi eu n-am decât un hamster. Ce vrea Domnul să aduc hamsterul ca jertfă? Well, there's two areas really that if you look at what's going on here, that it applies to. Sunt două zone aici, practic, dacă ne uităm cu atenție, unde se pot aplica lucrurile acestea care le-am studiat noi. First thing is this, is that in today's day and age, if you examine a person's finances, În ziua de astăzi, dacă ne gândim bine și studiem puțin situația financiară unei persoane, meaning this is that how a person budgets, whatever that budget looks like. însemnând asta, felul în care o persoană își administrează bugetul său, indiferent cum ar fi acel buget. If you watch how they spend their money, it will show you what their treasure is, where their treasure is. Dacă te vei uita la felul în care își cheltuiesc banii, vei vedea unde este comoara lor. Second thing is time. Al doilea lucru este timpul. You watch how a person spends their time. Vă uitați cum o persoană își petrece timpul. Because every person here gets 24 hours in a day. Fiindcă fiecare persoană de aici are 24 de ore într-o zi. It will show you where your treasure is. Și asta, timpul petrecut, felul în care îți petreci timpul, îți va arăta unde este comoara ta sau care este comoara ta. You see, when you examine those two things in any given person's life, you'll see what their passion is, you'll see what their priority is, and you'll see what is important to their heart. Când veți studia aceste două lucruri din viața unei persoane, veți vedea care sunt prioritățile acelei persoane, care sunt adevăratele priorități și unde este comoara acelei persoane. Because Jesus would say this, he says, you know what? What you treasure, there your heart will be also. Fiindcă Iisus spunea următoarele, ceea ce tu prețuiești, acolo îți va fi și inima ta. You know, and Jesus, when he was watching people give money, it's interesting in the Gospel of Mark, it doesn't say that he was watching people give money, it says that he was watching how people gave money. He didn't care about the amounts, he was wondering, how are they giving it? And where is their heart? În Evanghelia după Marcu ne spune atunci când Iisus se uita cum oamenii dădeau banii la templu, el nu se uita câți bani dădeau oamenii aceia la templu, ci cum dădeau acei bani. Se uita practic la inima lor. Right. And if you look at the Gospel of Mark, it's in chapter 12, verses 41 through 44, it says that Jesus is watching all these people come by, and it says that they're giving out of their abundance. They're just giving these big bags of money. And then this little widow comes, and it says that she gives 2 small copper coins. And yet Jesus' assessment is she gave more than everybody else. Dacă ne uităm în Marcu, vedem acolo acea povestire în care erau toți acei oameni care duceau așa pungi pline cu bani și lăsau acolo în visteria templului și o bătrânică zice că s-a dus și a lăsat acolo practic două monede de cupru. Dar dintre toți acei oameni,
Iisus a stabilit că acea bătrânică a dat cel mai mult pentru templu, fiindcă ea a dat tot ce a avut. Because, and he says, because she didn't give out of her abundance, she gave out of her poverty. Ea nu a dat din abundența ei, din bogățiile ei, a dat din sărăcie ei, a dat tot ceea ce a avut. And see, and the reason why her gift was worth so much more in Motivul Jesus' pentru care eyes darul ei a valorat mult mai mult în ochii lui Isus, is because her gift required something the others lacked, which was faith. motivul este că darul ei a avut nevoie de ceva ce celelalte daruri nu au avut. Credință. She had to trust that God was going to provide Ea a for her. trebuit să creadă, să se încreadă în Dumnezeu, că El îi va purta de grijă în You see, continuare. It wasn't just tradition, it wasn't just ritual, it wasn't just, oh, this is what I do. Nu era doar tradiție, nu era doar un ritual să te duci să zicea, ok, asta este ceea ce fac eu, asta trebuie să fac conform legii sau conform tradiției. She had to make a conscious decision to trust God in providing Ea a for her trebuit să daily facă needs. o decizie conștientă de a se încrede în Dumnezeu pentru nevoile ei. You know, and when you choose to do this, when you choose to worship Atunci când faci asta, atunci când alegi să te închini autentic lui Dumnezeu and in faith, și prin credință, it's going to open you up to opposition. asta îți va deschide calea către opoziție. People don't like it. Oamenilor nu le place asta. It reflects poorly on them, it makes them feel bad. Asta îi face pe ei să aibă o reflexie, să spun, rea și nu arată foarte bine. Nu mai au ei, au pe urmă o imagine proastă. You see, this author's writing to a church that's going through persecution. Why? Because they were worshiping God by faith. Autorul scrie toate lucrurile acestea unei biserici care avea parte de multe persecuții. De ce se întâmplă asta? Datorită faptului că ei se închinau lui Dumnezeu prin credință. And Abel, if you know the story, was killed by his brother because God accepted Abel's worship and rejected Cain's. Dacă țineți minte, Abel a fost omorât de fratele său Cain datorită faptului că Dumnezeu a acceptat jertfa lui Abel și nu i-a plăcut jertfa lui Cain. And a life of faith is always going to run into conflict O viață trăită în credință tot timpul va avea parte de conflicte, with a life of unbelief. avea parte de conflicte cu o viață de necredință. Anytime you have genuine worship like Abel, De you're fiecare going to dată have când ai o Cain. credință autentică, precum a avut Abel, tot timpul vei întâlni o poziție, la fel cum a fost Cain. Think about it. Gândiți-vă And it puțin. doesn't have to be like Cain murdered Abel, Nu right? trebuie să fie o poziție exact cum este această întâmplare în care Cain l-a omorât pe fratele său Abel. Maybe it's more like David and Saul's daughter Michal. Poate este mai mult cum a fost în cazul lui David și fiica lui Saul, Mical. Because David dared to dance before the Lord in worship. It says that Michal saw him basically down to the bare minimum of clothes, and he was just worshiping with all of his mind. And she says that she despised him. And when he comes in and he's happy and he's joyful and he's blessing the house, she comes in and she's like, "Oh, don't you look like an idiot?" Și dacă țineți minte, când David a readus la Ierusalim chivotul legământului, el era atât de bucuros încât pur și simplu s-a dezbrăcat aproape de tot, a rămas, să spun așa, minimul de îmbrăcăminte pe el și a început să danseze de bucurie înaintea chivotului legământului, înaintea prezenței lui Dumnezeu. Iar în momentul când el a ajuns, să spun, a intrat în casă, vesel, bucuros, binecuvântând pe Dumnezeu, zice că soția lui, văzându-l în felul acesta, l-a disprețuit. Practic, a zis că ce-i cu tine, că arăți ca un idiot. Genuine worship meets opposition. O închinare autentică va avea tot timpul parte de opoziție. What about Mary when she offered the alabaster perfume on Jesus' feet, and Judas responds by saying, "That's a waste." Cum rămâne cu Maria când a
golit practic acea sticluță de parfum de alabastru și a spălat picioarele lui Iisus cu părul ei. Care a fost reacția lui Iuda atunci? El a spus că asta a fost pur și simplu irosire, a irosit acel parfum când putea să se vândă pe atâția arginți. You know, and anytime there's genuine worship, understand there's going to always be opposition. There's going to be external opposition, there's going to be internal opposition, because in your mind you're going to be like, this is crazy, and there's always that, Lord, I have to trust you, but this is new for me, and I don't know. Tot timpul când există o credință autentică și o închinare autentică, vei avea parte de opoziție atât externă cât și internă. Până și în sinea ta vei zice, asta e o nebunie, dar în același timp trebuie să faci în felul acesta, să zici, Doamne, voi avea încredere în Tine. And it's something that you and I have to do every Este day. o decizie care noi, fiecare dintre noi trebuie să o luăm zilnic. Because God He's not interested in us sacrificing and returning back to sacrificing sheep and all those different things. What He wants is you. Pe Dumnezeu nu-L interesează jertfe, El nu vrea ca noi să ne întoarcem la acest sistem de a sacrifica animalele. El ne vrea pe noi. In Romans chapter 12, verses 1 through 2, Paul writes it this way, he says, I appeal to you, therefore, brothers, by the mercies of God, to present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual worship. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind, that by testing you may discern what is the will of God, what is good, acceptable, and perfect. În epistola lui Pavel către Romani, capitolul 12, versetele 1 și 2, ne spune așa: Vă îndemn, dar, fraților, pentru îndurarea lui Dumnezeu, să aduceți trupurile voastre ca o jertfă vie, sfântă, plăcută lui Dumnezeu. Aceasta va fi din partea voastră o slujbă duhovnicească, să nu vă potriviți chipului veacului acesteia, ci să vă prefaceți prin înnoirea minții voastre, ca să puteți deosebi bine voia lui Dumnezeu, cea bună, plăcută și desăvârșită. You see, the problem with a living sacrifice is this: the living sacrifices, they don't like to stay on the altar. They like to squirm off. It's uncomfortable. Problema cu o jertfă vie este că o jertfă vie nu vrea să rămână pe altar. Nu se simte confortabilă, se mișcă, pleacă de acolo. And for a living sacrifice to stay on the altar, it has to be voluntary and it has to be consistent. Pentru ca o jertfă vie să rămână pe altar, trebuie să existe un act voluntar. You see, God is after your hearts. Dumnezeu se uită la inimile voastre. God's desire is you. Dorința lui Dumnezeu este să vă aibă pe voi. Because He knows that where your treasure is, that is where your heart will be. Fiindcă Dumnezeu știe că acolo unde este comoara voastră, acolo este și inima voastră. And He wants to be your treasure. El vrea ca să fie comoara fiecăruia dintre noi. Okay. A couple questions to leave you with. Câteva întrebări vreau să vă pun, care să vă las să meditați la ele înainte de a încheia. What do you give priority to in your life? And be honest. Cărui lucru îi dai tu prioritate în viața ta? Fii sincer. Think about what you trust God with practically. Gândește-te cu ce te încrezi în mod practic lui Dumnezeu. You know, is your life lived in faith, or is it faith in something else? Este viața ta trăită în credință în Dumnezeu sau în credință în altceva? Is there areas of your life that you know that you haven't surrendered to the Lord? Sunt zone din viața ta care știi că nu le-ai predat lui Dumnezeu. Maybe it's finances. Poate sunt banii tăi. Maybe it's relationships. Maybe it's your spouse. Poate e vorba de o relație, poate e vorba de soțul, soția ta. Maybe it's your business. Poate e afacerea ta. You know,
You're the only person that knows that. Tu ești singura persoană, tu și Dumnezeu știți lucrurile acestea. I would encourage you, make an act of worship right now and take those areas and give them to the Lord. Eu v-aș încuraja să faceți un act de închinare, începând cu momentul acesta, și să predați aceste zone din viața voastră, să-i reînchinați lui Dumnezeu. Worship Him in faith Închinați-vă lui Dumnezeu în credință, in every one of those areas. în fiecare din aceste zone din viața voastră. Because that's what He wants. Fiindcă asta își dorește El de la voi. He wants all of you, El te vrea în întregime, not just the scraps, nu doar resturile, the leftovers. nu doar rămășițele. Let's pray. Să ne rugăm. Dear Heavenly Father, Lord, we just thank you for this morning. Dragă Tată, îți mulțumim, Doamne, pentru dimineața aceasta. Thank you, Lord, for your grace, Îți mulțumim, Doamne, pentru harul Tău, which you freely give, pentru harul Tău care Tu ni-l dai fără plată, without measure. fără măsură. Lord, I just thank you, God, that your desire is for us to worship you by faith. Și îți mulțumim, Doamne, că dorința Ta este ca noi să ne închinăm Ție prin credință, In every area of our life. în fiecare zonă din viața noastră. You want us to trust you. Tu vrei ca noi să ne încredem în Tine. You want us to take steps of faith, Tu vrei ca noi să pășim prin credință, to make you a priority, să Te facem pe Tine prioritate în viața noastră and to listen to you. și să Te ascultăm. So we pray this in your name. Ne rugăm asta în numele Tău. Amen. Amin.